Hai la cafea, vorbim despre dragoste astăzi, hai să vedem ce iese pe partea de romantism. Nu vrei să ieși? Sunt al tău forever and ever. Măi, sunt al tău a ta, na? Mesajele mele nu țin cont de energie. Suntem împreună și am fost împreună și în alte vieți. Viața noastră și dragostea noastră este eternă. Vezi că dacă nu l-ai întâlnit, urmează. Dacă n-ai întâlnit-o, urmează. We're always meant to meet. A fost scris în stele să ne întâlnim dintotdeauna. Ești lumina. Ești lumina de la capătul tunelului meu. Măi, așa ceva. Cine te iubește? Te iubesc foarte mult. Acum ne apropiem și de sărbători, îi lovește nostalgia pe toți. Îmi amintesc cu ușurință ziua în care ne-am cunoscut, de parcă ar fi fost ieri. Unii dintre voi s-ar putea să primiți cereri, nu în căsătorie, ci cereri de te rog să mă ajuți, are nevoie de ajutorul tău. Dacă sunteți într-o relație și v-ați despărțit, să știți că cel care fuge de voi a obosit să fugă și ar cam vrea să-l ajutați să se întoarcă în sensul de caută-mă tu. Eu zic stai în banca ta, dar acum fiecare faci cum simți. De asemenea, faptul că nu te caută este pentru că nu își dorește să te caute, spune nu pot acum. Nu poți, nu vrei, nu există nu pot. De ce trebuie să fim despărțiți? Deci asta este a doua variantă de mesaj. I need you to help me. Am nevoie de tine să mă ajuți. Să te ajute mămăta, zic eu, dar fiecare după cum simțiți. Prietenele mele, prietenii mei, dacă nu e în viața ta, este pentru că nu-și dorește să fie și nu vrea să depună efort, s-ar putea să meriți mai mult decât este. Pentru cei care ați rezonat cu prima parte a mesajului, keep going, că sunteți bine. Dacă nu e nimeni, urmează să vină dragostea ideală pentru voi, iar pentru cei cu a doua parte a mesajului, dacă ați avut un om pe care l-ați iubit foarte, foarte mult și a dispărut așa ca măgarul în ceață, stai pe curul tău, nu-l căuta. Se întreabă, ăștia scarmici, cred eu, asta e influența lui Mercur. Do you love me the way I love you? Mă iubești și tu cum te iubesc eu? Ce crezi, nu? Te rog, o să mă ajuți? Nu. My love for you is stronger than ever. Dragostea mea pentru tine. Știți cum fiecare om când suferă, îi se pare că mamă, cum te iubesc eu pe tine, nu te iubi nici dracu. Bine. Și atunci de ce ești departe? Visez la tine, mă gândesc la tine în fiecare moment și te visez în fiecare noapte. Mi-e dor de tine, evident. Cum să nu mă iubești ce nu ești om? Cum să nu-ți lipsească o dragoste minunată? Terminați-vă, stați cu curul pe viața voastră și pe independența voastră, mai lăsați-i măsa de carmici, că da, sunt împiedicați de prag și evident că aleargă după cele mai mămici din viața lor. Iar a zis asta cu ești lumina de la capătul tunelului. Stai acolo în tunel până îi scoate eu. Ești din tunel, ia uite ce să-ți fac. Îmi lipsești și te iubesc, dar nu am timp acum. Poate mori ca să nu mai ai deloc. Deci asta ori este energia voastră, ori mi-a intrat mie ironia. Am nevoie de timp ca să sortez, să așez niște lucruri întâi acum, înainte de a veni către tine, să mai vii când te chema eu. Mi-aș fi dorit să fie a mea, în timp o să-ți dai seama, am obosit să alerg, dar timp o să le așez de pe toate. Trebuie să ai răbdare. Păi n-am eu, stai acolo până te chema eu. Dragostea noastră este eternă. Bine, a ta și a lui măta poate. Bă, ups, măta am vrut să zic. Și din nou, I need you to help me. Stai pe curul tău că nu-l mai suport ăsta. Nu-l mai suport, nu mai suport pe tântica asta, stea la ea acasă acolo.
cine o fi. 455, conexiunea cu divinitatea, crede în intuiția ta, vine o schimbare radicală. Schimbarea radicală este așa, dacă se întoarce karmicul, spune-i să stea liniștit că nu-l deranjezi, închide-i ușile și dă-i cheia să o înghită, ca să zic așa, mută-ți domiciliu, mută-te la mine, iar dacă vine persoană nouă, zi da, cu brațele deschise, zi da. Te pup, I love you și n-am cuvinte de neața, hai la cafea, sper că v-a plăcut și genul ăsta de mesaje, îmi scrieți în comentarii și le facem, pupicei, îmbrățișări.